Bună ziua, dragi prieteni, părinți și copii! Mă numesc Doina Cipileaga și astăzi vă prezint o doamnă interesantă, creativă și foarte perseverentă, care a studiat pedagogie în 3 țări, Moldova, Bulgaria și Italia. Întrucât este autoarea cărții Suflet deschis și conducătoarea grupului folcloric Nectarul Sufletului, reușește să fie mămică și a 5 copilași. Este vorba de doamna Maia Gherța, președintele Centrului Cultural Educațional Moldovenesc din orașul Parma. Bună ziua, doamna Maia! Bună ziua! În orașul Parma s-a deschis Centrul Cultural Educațional Moldovenesc. Cu ce se ocupă și care sunt obiectivele acestuia? Centrul Cultural Educațional Moldovenesc din orașul Parma, situat în via Giuseppe Giusti numărul 4, este o instituție de învățământ cultural și educațional care se va ocupa cu promovarea și valorificarea culturii naționale moldovenești în domeniul educației. Nu putem avea viitor dacă nu știm trecutul. Patrimoniul cultural național reprezintă ansamblul resurselor moștenite, o mărturie și o expresie a valorilor, credinței, cunoștințelor și tradițiilor aflate în continuă evoluție. Cultura este înflorirea adevăratei educații. La Centrul Cultural Educațional Moldovenesc, copiii vor învăța să vorbească, să scrie și să citească în limba română. Vor învăța tradițiile de la noi de acasă, vor descoperi cultura neamului nostru și vor afla multe lucruri noi și interesante, care țin de poporul nostru moldovenesc. Cum își va desfășura activitatea și cine va putea frecventa Centrul Cultural Educațional Moldovenesc? Centrul Cultural Educațional Moldovenesc își va desfășura activitatea în fiecare sâmbătă. Înscrierea va avea loc online prin site-ul www.centruculturaleducaționalmoldovenesc.com și prin completarea chestionarului. Copiii de la 5 până la 7 ani își vor desfășura orele dimineață și copiii de la 8 până la 11 ani vor avea lecțiile după masă. Disciplinele de bază vor fi limba română și limba engleză, iar cele opționale vor fi folclorul moldovenesc, educația muzicală, arta culinăriei, educația moral-spirituală, arta pirografică, lecțiile de ceramică, educația financiară, arta comunicării, științe ale naturii, educația sportivă și educația tehnologică. În fiecare lună se va organiza activitate de masterclass, unde copiii vor putea cunoaște, învăța și percepe cum are loc acțiunea directă cu materialul corespunzător. Programa lecțiilor va fi desfășurată după Curriculum Național al Republicii Moldova, printr-o proiectare anuală specificată pentru instituția dată. De aceea, este de dorit ca copiii care vor frecventa Centrul Cultural Educațional Moldovenesc să se înscrie la începutul anului ca să nu rămână cu programa în urmă. Pentru o gamă mai largă a dezvoltării intelectuale, s-a introdus limba engleză ca fiind disciplină de bază la Centrul Cultural Educațional Moldovenesc. Având un program intensiv, copiii bilingvi vor învăța limba engleză într-un mod structurat și eficient. La Centrul Cultural Educațional Moldovenesc vor activa pedagogi calificați cu studii în domeniu. Vor fi folosite cele mai inovative metode de predare-învățare pentru a se demonstra calitatea studiilor și succese în realizarea cunoștințelor noi. Pe lângă activitățile educative care se vor desfășura, vor fi și alte activități pentru copii? La Centrul Cultural Educațional Moldovenesc, astăzi se desfășoară activitatea corului de copii cu frecvență gratuită. Duminică, unde se studiază interpretarea cântărilor în formă corectă, pronunțarea sunetelor și cunoașterea multor lucruri noi și interesante din lumea muzicii. Avem potențial și idei pe viitor de a crește în dezvoltarea activităților și cu copii mai mari, să organizăm olimpiade, matinee, tabere de odihnă, concursuri, teatru. Cărui fapt se datorează deschiderea Centrului Cultural Educațional Moldovenesc? Toți știm prea bine cum am început încetul cu încetul să emigrăm în Italia. Odată ajunși aici, ne-am și stabilit. Moldovenii au început să formeze familii, căci de la început, cu 10 sau 20 de ani în urmă, fiecare venea de unul singur la Italia la muncă. După aceasta, au început să-i aducă pe cei dragi de acasă
și așa numărul concetățenilor moldoveni a crescut. Astăzi, copiii care se nasc în familiile moldovenilor nu au de unde învăța despre tradițiile și obiceiurile noastre frumoase, despre limba română, despre credința buniilor noștri și despre toate valorile patrimoniale, culturale, naționale pe care le avem. Datorită acestui fapt, s-a deschis Centrul Cultural Educațional Moldovenesc pentru ca copiii în această instituție să descopere, să învețe și să înțeleagă istoria și limba neamului nostru moldovenesc. Le mulțumim tuturor celor care au susținut deschiderea Centrului Cultural Educațional Moldovenesc și în special preotului Dimitrie Doleanski, parohul Bisericii Ortodoxe Sfântul Ierarh Nectarie și Sfântul Ioan Rusu din orașul Parma. În final, ce mesaj doriți să transmiteți părinților și copiilor? Stimați părinți și dragi copii, educația e floarea culturii trecută prin suflet. Vă îndemn să vă păstrați și să vă cunoașteți istoria, credința, valorile și limba neamului nostru moldovenesc. Vă așteptăm cu drag la Centrul Cultural Educațional Moldovenesc. Pentru informații adăugătoare, contactați! Doamna Maia, vă mulțumesc și vă urez succes în continuarea realizărilor. La revedere! La revedere, Doinița!